mai ascultăm următoarea prezentare a lui Loții. Îl voi prezenta doar Loții, pentru că așa mi-e mie prieten. Și ce aș vrea să vă spun e că de când a început primăvara de săptămâna trecută, tot aud în jurul meu la mulți ani, la mulți ani, la mulți ani, pentru doamne, domnișoare. Însă n-ar trebui să uităm nici de bărbați. Și în seara aceasta, Loții ne amintește de acest lucru. Și dacă l-ați aplaudat. Bună seara! Nu știu ce reprezintă pentru voi primăvara. Pentru mine primăvara reprezintă energie, vitalitate, culoare, reîmprospătare. Dar pentru unii bărbați, primăvara reprezintă cu totul altceva. Urmează imediat să... Primăvara este momentul în care trebuie să ne dăm hainele jos. Natura, dacă este verde, trebuie să se asorteze la acest roșu. Și dacă mă gândesc mai bine, cred că mă iau căldurile când mă totul la această poză. Hainele groase ne incomodează primăvara, deoarece umblăm în diverse medii, transpirăm, sunt foarte incomode. De aceea trebuie să renunțăm la haine. Dar nu sunt singurul lucru la care trebuie să renunțăm. Pentru că, de asemenea, după aceste sărbători de iarnă, ne alegem și cu o burtă mare, care, bineînțeles, tot primăvara o putem da jos. Așa, este foarte important să zâmbim. Deoarece primăvara ne vitalizează, ne dă energie, faptul că zâmbim ne dă o atitudine pozitivă. Și această atitudine pozitivă o putem transmite doar zâmbind. Primăvara este momentul în care trebuie să ne transformăm. Această transformare constă în starea de accesorii, culori, de încercare de lucruri noi, de personalizare a ținutei. De asemenea, este foarte importantă și prima impresie. Această prima impresie o putem face prin felul în care suntem îmbrăcați, prin felul în care ne afișăm și de fiecare dată bărbații care sunt mai bine îmbrăcați au primit mai multe rezultate pozitive. De asemenea, primăvara este un anotimp în care putem ieși lejer la o plimbare, într-un costum de bumbac, subțire și tenis. De asemenea, ne oferă și posibilitatea de a admira peisajul în drumul de la serviciu până acasă. Tot primăvara trebuie să renunțăm la încălțămintea din talpă groasă. Și de aceea este bine să trecem pe cele subțiri, cum ar fi pantofi de iad, tenis, espadrile și mocasini. Femeile cred că știu despre ce vorbesc. E vorba de încălțăminte comodă și lejeră. De asemenea, vă recomand pantalonii chino colorați. Acești pantaloni sunt foarte versatili, deoarece se situează între jeans și pantaloni eleganți. Ei vin într-o mare varietate de culori, gri, verde, roșu, albastru și kaki. De asemenea, primăvara este anotimpul în care trebuie să ne etalăm accesoriile. Aceste accesorii, precum cureaua, poate fi o pată de culoare, este un accesoriu foarte versatil care poate fi purtat la diverse ținute și poate fi legat în diverse moduri. Pe lângă cureaua, un alt accesoriu este brățara colorată. Brățara colorată oferă un plus de personalitate ținutei și este și un element de sprățătură pentru cei care folosesc această brățară la costum. Primăvara este momentul în care ne luptăm cu temperatura. De aceea putem face cu stil rulând pantalonii. Dar un alt lucru benefic este că ne putem scoate în evidență încălțămintea și șosetele colorate sau cele cu imprimeu. Pe lângă pantaloni rulați, avem și o ținută care poate fi și elegantă și casual în același timp. Eu propun ca să fie următoarea ținută office.
pentru că nu văd de ce nu s-ar putea integra o pereche de pantaloni scurți la sacou, dacă temperatura o cere. Un alt element sunt șireturile colorate. Aceste șireturi se pot lega în peste 50 de modalități, pot reprezenta o pată de culoare înținută și de ce nu se pot asorta la alte articole din vestimentare. Primăvara ne aduce și imprimeuri. Imprimeurile fac diferența dintre un bărbat slab îmbrăcat și unul bine îmbrăcat. Pentru că cel care se îmbracă bine nu este frică de culoare și de imprimeuri. De asemenea, cel care știe asorta mai multe tipuri de imprimeu este un adevărat as. Dacă tot am spus că iarna trebuie să renunțăm la haine, primăvara putem purta mai multe haine, doar acestea trebuie să fie mai subțiri, și anume să le purtăm în straturi. Acest concept circulă sub denumirea de layering. De asemenea, primăvara este foarte important să mirosim bine, pentru că poți fi cunoscut doar după felul în care miroși, după parfumul pe care te-ai dat. Și primăvara sunt parfumurile citrice care ne înviorează. Următorul bărbat din fotografie, deși a trecut prin multe primăveri, acesta și-a păstrat decența și bunul gust pentru vestimentație. Cu siguranță a moștenit și a fost educat în arta îmbrăcării. Și ce mă urmează să vă zic, că tot ce am spus până acum este zero dacă nu ai atitudine. Chiar dacă este important felul în care te îmbraci, atitudinea vă las vouă. Și cam asta înseamnă primăvara din punctul meu de vedere.